În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dacă m-au urât pe mine și pe voi, vă vor urâ. Dacă au păzit cuvântul meu, și pe al vostru îl vor păzi. Iubiți credincioși, într-o generoasă zi de toamnă, ziua de prăznuire a Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir, iată că Sfinții Părinți ne-au canalizat oarecum toate gândurile către a vorbi despre modele, printre altele. Sfinții întotdeauna pentru noi sunt imagini a ceea ce Dumnezeu ne-a lăsat să facem în lume, numai că noi ne luăm cu una, cu alta, alergăm după alt gen de satisfacții și nu ajungem să fim la rândul nostru lumină. Poate că tocmai de asta Sfinții Părinți s-au gândit să ne propună cumva model pe Mântuitorul, pentru că noi de multe ori începem să ne temem atunci când vrem să facem ceva adevărat, atunci când vrem să instaurăm o stare de dreptate sau de lumină, imediat vor veni din lumea aceasta, dintre cei care ne vor face nebuni sau ne vor reproșa tot felul de lucruri. Și iată că astăzi Mântuitorul parcă despre vremurile noastre vorbește. Nu știu cum va fi fost în vremea Mântuitorului, dar cu siguranță că ceea ce s-a întâmplat acum, iată, 2000 de ani în urmă, este parcă spus și făcut pentru noi. Când Mântuitorul s-a apropiat de ucenici și le-a spus: nu vă temeți, pe mine m-a urât înainte de voi, dacă vă urăște pe voi lumea. Lumea vă urăște pentru că nu sunteți din lume, ci eu v-am ales din lume. Dacă ați fi fost din lume, lumea ar iubi pe al său. Cred că aici este cheia la care trebuie să ne gândim ori de câte ori suntem ispitiți de întrebarea: de ce, Doamne? De ce mi se întâmplă așa? Aud foarte mulți oameni de bună credință care se întreabă foarte des de ce mi se întâmplă lucruri urâte când ei gândesc numai frumos. De ce li se răspătește cu rău atâta vreme cât ei, după intenția lor, fac numai bine? Și iată că răspunsul nu trebuie să-l dau eu. Este răspunsul dat de Mântuitorul: dacă vă urăște pe voi lumea, aduceți-vă aminte că mai înainte de voi m-a urât pe mine. Adică, fraților, ce să mai? Nici la stânga, nici la dreapta. Depinde ce model ne-am ales. Vrem să fim în pas cu modelul lumii? Nicio problemă. Vom trăi o viață frumoasă, vom trăi o viață liniștită, vom înțelege foarte repede ceea ce avem de făcut într-un moment dat, vom învăța foarte repede cine primește și cine nu primește, cât primește, cine primește și prin cine primește cel care primește. E vorba de mită. Dacă n-ați prins ideea, o să vă spun mai târziu. Asta este lumea. Nu vedeți cât suntem noi locuitori acestui oraș? Cât suntem azi la biserică? Doamne ferește, suntem mai mulți decât trebuia să fim. De ce am spus lucrul acesta? Îmi aduc aminte de Avraam când se ducea spre Sodoma și l-a întrebat pe Dumnezeu. După ce acesta i-a descoperit că va pierde Sodoma și Gomora. Și a spus: Doamne, dar dacă vor fi 50 de drepți în cetate, o voi mai pierde? Nu voi mai pierde. Dar dacă o fi 40? Nici pentru 40 de drepți. Și a continuat întrebarea aceasta, ca să zic, cu un fel de negociere, până a ajuns la 10. Și a spus: nici pentru 10 drepți. Și atunci când l-a văzut pe Avraam, că lumea are curaj să întrebe, i-a spus: dar pentru Lot nu voi putea să nu pierd cetatea, dar pe el îl voi lăsa să plece cu familia lui.
Înseamnă că uitându-ne în jur și văzând în biserică suntem mai mult decât 10, înseamnă că pentru noi Dumnezeu poate să elibereze cetatea. Și atunci, de ce să ne întrebăm ce este cu ceilalți până la 500.000 de locuitori? Nu. Problema noastră este să ne numărăm, să vedem, să fim 10. E, asta înseamnă să avem model. Mă mai întreabă unii, de ce cei care, așa cum zice vorba românească, n-au niciun Dumnezeu, trăiesc mai bine și mai frumos? Da, zic, și trăiesc și mai mult. Și fără nicio piedică. Și fără niciun medicament. De ce? Pentru că și-au ales alt model. Vrei așa model? Nicio problemă. Nicio problemă. Primul model ar fi să dai cu barda în orice. Și atunci, bineînțeles, că te vei încadra în cele ale lumii pe care lumea le iubește și Dumnezeu îți va da un timp de pocăință mai mare față de cei care sunt încercați, față de cei care sunt bolnavi, față de cei care trăiesc mai puțin. De ce? Pentru că ne-am ales un model adevărat. Și pentru că tot am vorbit despre modele, vreau să vă spun o întâmplare foarte, foarte încărcată de tâlc cu un profesor și un elev de-al lui. Se întâlnesc după mulți, mulți ani, vreo 30-40 de ani, și îl vede pe ucenicul său, bucuros, nevoie mare, că îl îmbrățișează și spune: domnul învățător, să știți că m-am făcut și eu ca dumneavoastră. Ei, dar ce se întâmplă? Da, am intrat și eu în învățământ. Dar ce te-a făcut să alegi calea asta? Nu e una chiar așa de comodă. Păi, în primul rând, un model. Care? Dumneavoastră. Vă aduceți aminte când în clasa a treia un coleg de-al nostru mai pricopsit a primit de la părinții lui un ceas foarte, foarte scump? Ei, să știți că mie, așa, pe românește, mi-a căzut cu tronc ceasul ăla de când l-am văzut la el la mână. Și în prima pauză, mi l-am șterpelit și l-am băgat în buzunar. Și dumneavoastră, după ce a reclamat colegul dispariția ceasului, ne-a rugat pe toți în clasă cine a luat ceasul să-l ducă la catedră. Acum vă imaginați că n-aveam cum să duc la catedră, cum să înfrunt atâtea priviri și să știe toată lumea că sunt un hoț. Și am rămas cu el în buzunar. Dar când ați văzut că nimeni nu se ridică, a spus: ieșiți în fața clasei, ne-ați aliniat pe toți și a spus: acum vă voi căuta în buzunare. Ei, nici atunci n-am putut să zic: stați așa că eu sunt hoțul. Și am rămas. Ne-ați căutat în buzunare, numai că înainte de a începe căutarea, ne-ați spus să închidem ochii. Și am închis cu toții. Ați scotocit până ați ajuns la mine, ați luat ceasul, ați continuat să scotociți pe toți în buzunare, ați dus ceasul la catedră și ne-ați trimis în bancă. După care ați rugat pe colegul nostru să vină să-și ridice ceasul. Ce, dar cum? Chiar nu știți că eu sunt acela? Și a spus: eu nu pot să-mi aduc aminte așa ceva, pentru că în momentul în care v-am zis să închideți ochii, eu am închis primul. Asta înseamnă să fii model. Ce s-ar fi întâmplat dacă modelul nu ar fi făcut și el ceea ce le-a cerut să facă celorlalți? Ar fi rămas marcat de cel în buzunarul căruia ar fi găsit obiectul, adică ceasul, și poate că l-ar fi judecat sau l-ar fi notat în subconștient, întotdeauna judecându-l după fapta comisă. Asta înseamnă să fii model, dar până la urmă asta înseamnă și să ai model, pentru că cel care a fost buzunărit a avut model pe cel care l-a salvat de la a fi oprobriul public. Iată, iubiți credincioși, poate că încă ne mai întrebăm
De ce trebuie să suportăm atâta durere? Tocmai pentru că astăzi învățăm un lucru minunat. Nu suntem în stare să ne luăm după modele sau ne luăm după modele greșite? Să știți că, până la urmă, nu asta este pedagogia lui Dumnezeu, ci Dumnezeu ne mai dă o șansă. Nu poți să te iei după modele, comportă-te în viață astfel încât să devii model. În mod paradoxal, este mai ușor să te concentrezi, să trăiești frumos, să devii model, decât să te străduiești să copiezi un model. Este mai ușor pentru că firea omului care are o aplecare către voie liberă, către liberul arbitru, poate să se modeleze mai ușor și mai bine dacă nu este atât de obligat să o ia pe o cale sau pe alta. Să deschidă el niște căi, astfel încât cei din urma lui să vină după el. Dar pentru că suntem aici puțin derutați de modele și model, primul care ne-a învățat acest lucru este Mântuitorul, care a spus: m-au urât și pe mine și pe tatăl meu, pentru că n-au cunoscut pe tatăl care m-a trimis. Adică noi, cei care îl luăm ca model pe Mântuitorul, astăzi aflăm foarte clar că modelul nostru are și el un model, tatăl său. De asta spuneam că dacă nu putem să avem, să fim atunci. Pentru că ceea ce avem, de exemplu, poate să aibă și altcineva și poate să aibă mult mai mult decât noi. Dar ceea ce suntem noi și cine suntem noi, nimeni nu poate să fie. De aceea trebuie să punem în balanță ce vrem, să avem sau să fim. Acest subiect l-am derulat în fața dumneavoastră de mai multe ori, dar mă fascinează întotdeauna gândindu-mă că dacă vrem într-adevăr să avem cu adevărat, trebuie să fim ceea ce n-am avut sau să fim ceea ce am visat și poate că n-am avut. Poate că am visat să avem un profesor de chimie sau de fizică într-un anumit fel sau de un profesor de matematică care să ne facă să îndrăgim poezia cifrelor. Poate că n-a fost nimeni în stare în istoria învățământului nostru să ne prezinte matematica nouă, celor care suntem mai apropiați de litere, să ne prezinte într-o anumită simfonie și cadență și ritm și rimă matematica. Sunt sigur că există atâția. N-au dat peste noi sau n-am dat noi peste ei, dar sunt sigur că cifrele au și ele un ritm și o rimă, au o poezie. Acum, după ani de zile, după ce am terminat școala și întâlnirea mea cu matematica s-a săvârșit după clasa 10-a, pentru mine personal, îmi aduc aminte și îmi dau seama că în spatele fugilor mele ca de Bach, fugilor mele de matematică, totuși stătea o nostalgie, că aș vrea să știu mai mult. Dar uite că Dumnezeu mi-a deschis câțiva autori de la care încet, încet am văzut cu matematica și cu fizica, mai ales cu mecanica cuantică, să învăț câte ceva despre firea omului și cum funcționează omul. Și atunci mi-am dat seama că atunci când vorbesc cu elevii de clasa 5-a, 6-a, 7-a, la care mai sunt invitați să mai țin câte un cuvânt, le aranjez puțin lucrurile astfel încât să nu creadă că ceea ce le place acum le va plăcea tot timpul sau ceea ce nu le place acum nu le va plăcea niciodată. Pentru că vine o vreme când simți că ai putea să înțelegi mai mult și să funcționezi mai bine dacă ți-ai updata puțin sistemul, dacă te-ai apropia puțin de niște materii. Dar să revenim la ale noastre. Câți dintre noi nu am vrut să avem astfel de profesori? Am avut
la materii pe care le-am învățat și de dragul profesorilor, am avut și materii de care am fugit, dar nu din cauza materiei în sine, ci din cauza profesorului. Acum trebuie să fim foarte, foarte sinceri. Poate că sunt și dintre cei care fug de materia pe care eu o predau, poate că și din cauza mea. Adică, dacă nu vom fi atenți că lucrurile se pot vedea din mai multe feluri, nu putem să fim nici modele și nici nu putem să spunem cu gura plină că am avut modele adevărate. Va să zic că tot ceea ce ne trebuie acum să facem este să încercăm să fim ce n-am avut. Pentru că dacă vom fi ce n-am avut, ne vom întâlni cu noi înșine. Dar despre modele mai avem încă câteva lucruri de lămurit. Toată lumea se vaietă că nu mai putem să avem, așa cum am spus, modele. Singura strategie pe care eu personal am găsit-o este cea de care v-am mai vorbit. Aceea de a înlocui dorința de a căuta model cu dorința de a fi model. Va fi mult mai simplu pentru că responsabilizarea pe care ne-o deschide acest câmp ne va ajuta să facem ceea ce simțim noi că trebuie să facem. Iubiți credincioși, Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir, printre altele, când era închis, avea un coleg, să zicem așa, de celulă, ca să înțelegem și noi cam cum stau lucrurile, pe Nestor, care era foarte înflăcărat așa și vroia să îl înfrunte pe un anumit Lie. Și Sfântul Dimitrie l-a încurajat că poate să-l înfrângă, deși aparențele n-aveau nicio legătură cu realitatea, n-avea cum să-l înfrângă. Și totuși l-a încurajat și acesta l-a biruit. Ei bine, asta ne învață pe noi care este atitudinea unui model. În momentul în care ai devenit model, trebuie să faci din ucenic ceva mai mult decât ai fost tu însuți șlefuit. De aceea, ucenicul trebuie să-și întreacă maestrul întotdeauna. L-a încurajat pe Nestor, încât acesta a început să creadă și el că poate să-l învingă pe Lie și până când a fost învingătorul lui Lie. Dacă ar fi făcut o evaluare a situației, l-ar fi mângâiat așa puțin pe spate pe Nestor și a spus: măi, știi care e problema? Tu ai multă râvnă, dar uite-te la omul ăsta cât de mare este. Nu știu dacă poți să te încurajezi, pentru că nu ești David cu Goliat. Și așa, la o evaluare obiectivă, îți spun să o lași mai moale. Nu te pune cu cine nu trebuie. Asta înseamnă să fii un model pe care, din păcate, pedagogia încă îl mai așează în locurile din față. Modelul adevărat, să știți că este în locurile mai din spate. După propriile mele statistici, nu o să vedeți niciodată în față, dar în fața adevărată, nu în fața sticlei de televizor. În fața adevărată, pe cineva care tot timpul a fost primul. Nu. Nici măcar primii trei nu i-am văzut niciodată chiar în față și să spun: da, domnule, ăștia sunt. De ce? Pentru că aceia știu să facă un singur lucru. Să fie perfecți în sistemul în care se află, adică să dea răspunsurile perfect, să fie elevul perfect, să fie elevul disciplinat, să fie de nota 10. Alo, nu nota este cea care ne așează ca model, ci trăirea notei respective. Dacă te mândrești după fiecare 10, vă imaginați unul care are carnetul plin de 10 de la clasa 1 până la 12-a, cât mândrie și-a acumulat, ce face cu ea? Cum o arde? Să știți că mândria nu prea se poate arde fără dragoste. Ori mândria și cu dragostea sunt ca apa cu focul. Nu știu, ori adăpostești unele, ori altele. Așa că nu trebuie să ne jucăm. Dacă vrem să fim modele,
înseamnă că trebuie să ardem de dragoste pentru celălalt. Sfântul Dimitrie Brăznuit astăzi a ars odată cu Nestor și a spus, da, tu poți să-l învingi. Și acela a plecat, nu numai cu flacăra lui, a plecat și cu a lui Dimitrie, care l-a trimis la luptă, o luptă inegală din toate punctele de vedere. Și l-a învins, de ce? Pentru că evaluase modelul lui posibilitățile, nici de cum, ci pentru că modelul lui nu s-a uitat la șansele reale, ci la șansele multiplicate prin propria iubire și propria ardere pe care a săvârșit-o în rugul iubirii unul față de celălalt. Iubiți credincioși, asta trebuie să învățăm de la Sfântul Brăznuit astăzi, Dimitrie, izvorătorul de mir, căruia Dumnezeu i-a dat posibilitatea și darul coastei Mântuitorului. Este izvorător de mir pentru că ori de câte ori două tabere fac pace, înaintea moaștelor Sfântului Dimitrie, acesta izvorăște un mir bine mirositor, ca o pecete care spală ura și rămâne peste dragostea și pacea așezată. A face pace înseamnă întotdeauna un mare dar, pentru că a face pace nu are absolut nicio legătură cu realitatea. Pacea nu se poate întreține pe fragmente de justiție. Pacea nu se poate așeza între doi oameni care au dreptate, fiecare dreptatea lui. Pacea se face atunci când cineva lasă de la el, atunci când cineva îl iubește pe celălalt și poate să se împace chiar dacă simte că moneda lui e mai mică decât a celuilalt sau mai mare. A face pace înseamnă să îl cinstim pe Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir. Dacă vrem astăzi să aducem slavă lui Dumnezeu prin Sfinții Săi, ori de câte ori ne aducem aminte de un pact pe care l-am făcut cu cineva și pe care l-am considerat din start chiar și nedemn de calitatea noastră, nu numai între noi, ci și cu instituția. Dom'le, când vezi, vă dau un exemplu, ca să, când vezi că ți-a luat gunoiul, adică posibilitatea de a lăsa gunoiul tău în fața casei și s-a mutat la 2 km mai încolo, ce o să faci? Să te duci acolo să faci cerere că tu nu mai plătești gunoiul? Nu. Asta nu e pace. Asta este un fel de căutare a justiției, ceea ce ne îmbătrânește și ne scurtează zilele. A face pace înseamnă a accepta lucrurile, pentru că Dumnezeu, pe cursă lungă, va rezolva altfel problema. De aceea, a trăi frumos nu înseamnă altceva decât a trăi în pace. Dar nu o pace cu dreptatea în buzunar și când le e lumea mai dragă, s-o scoți și să le arăți așa ca pe legitimație. Nu. A face pace înseamnă a ne gândi la darul coastei Mântuitorului pe care Dumnezeu l-a rânduit ca astăzi să-l prăznuim pe Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu.